Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. Vă aștept cu mare, mare drag să vă abonați în număr cât mai mare acestui canal și sper din suflet să și rezonați cu mesajele pe care vi le voi transmite. Voi face o etalare pentru cei din Zodia Balanță pentru perioada 1-15 aprilie 2024. Haideți să vedem ce așteaptă pe cei din Zodia Balanță în perioada 1-15 aprilie 2024. Ce mesaje au cărțile de tarot pentru cei din Zodia Balanță? În perioada 1-15 aprilie 2024. Haideți să vedem ce avem. Prima carte, Valetul de Bâte. Ok. Regele de Cupe și Justiția. Zodia Balanță, da, ați ieșit în propria etalare. Se pare că vă doriți să vi se facă dreptate într-o situație sau vi se echilibrează balanța în legătură cu o situație o situație de compromis aici sau ați fost neîndreptățiți. 5 de săbii. Un conflict, poate, pentru unii dintre voi, sunteți atrași într-un conflict, într-o situație nedreaptă, ați fost neîndreptățiți o perioadă, dar acum vreți să vi se facă dreptate. Da? Sunteți hotărâți să luați decizii destul de radicale. Regele de cupe, rac pe scorpion, dar aveți pe cineva în jurul dumneavoastră care vă ajută, care vă este alături, este o persoană dulce, iubitoare, dar și sensibilă în același timp, dar care vă poate ajuta sau dumneavoastră intrați unii dintre voi în această energie. Nu este obligatoriu, da? Energie tânără aici, nu știu, primiți vești, pasiune, da? Poate aveți pasiune sau aveți copii, da? Posibil cu o zodie de apă, da? Să fiți cuplu, da? Dumneavoastră cu regele de cupe. În unele cazuri nu este valabil pentru toată lumea acest mesaj. Primiți vești, comunicați, vești bune, da, plăcute, vă relocați poate unii dintre voi. O energie tânără aici. Ia să vedem. S-a făcut compromisuri. Despre ce este vorba? Wow, vecina de bâte. Poate aveți aici o rivală unii dintre voi sau nu, da, o competiție pe care ați avut-o sau o persoană care și-a văzut propriul interes. Dar și vorbește despre o victorie, despre un succes aici, da? Pentru că regina de bâte este o persoană care luptă pentru ceea ce își dorește, da? Pasiune multă, comunicare, da? Acțiune, multă energie în această săptămână. Posibil să aveți de-a face cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, da? În unele cazuri sau nu. Da. Este aici poate o rivalitate în unele cazuri. Wow, împărăteasa, foarte frumos. Vă reprezintă pe voi, bineînțeles, din nou energia balanței, dar și a taurului. Abundență. Bani pe care îi primiți unii dintre voi. Posibil, da? Siguranță din punct de vedere material, al sănătății, frumusețe, stabilitate, siguranță din toate punctele de vedere, da? Aveți grijă de voi, de felul cum arătați, parcă, nu știu, poate și un copil, da? Posibil ca unele doamne, da, din Zodia Balanță să devină mămici în unele cazuri, da? Nu este valabil pentru toată lumea acest mesaj. Dar se face dreptate într-o situație de compromis pe care dumneavoastră ați făcut-o și este posibil să fie vorba și despre situația materială, da? Undeva unde ați fost neîndreptățit, vi se face dreptate în această perioadă. Se clarifică o situație. Wow, ce frumos! Patru de bâte, da? Este o energie foarte frumoasă. O sărbătoare, nu știu, vă mutați la casa dumneavoastră, vă căsătoriți, sărbătoriți un eveniment foarte frumos din viața dumneavoastră în această perioadă. Este ceva plăcut, o armonie, da? Deci după o perioadă destul de grea, da? Aici de compromis și neînțelegeri, se pare că se înclină balanța, da? Se pare că vă găsiți echilibru cei din Zodia Balanță. Foarte frumos. Este ceva frumos aici.
O uniune, da? Vedeți și în imagine. Este ceva foarte frumos. Un eveniment special pentru dumneavoastră care se întâmplă în această perioadă. Semnați acte, documente, vă căsătoriți, vă cumpărați o locuință, vă relocați unii dintre voi, da? Poate vă duceți în altă țară. De ce nu? În unele cazuri. Nu știu, faceți un pas foarte important pentru voi, pentru sufletul vostru. Parcă asta simt să spun. Parcă și regele de cupe și justiția și parcă sunt una și aceeași persoană. Parcă faceți ceva pentru sufletul vostru, ceva care vă încântă foarte mult. Ia să vedem. Da, ați fost blocați cu optul de săbi, da, ați fost o perioadă blocați, vreți să ieșiți din acest blocaj, căutați soluții, da, rezolvări ca să ieșiți din această situație. Cineva v-a blocat la un moment dat. Cineva nu a fost corect față de dumneavoastră și v-a pus într-o situație de compromis, da? Și acum ieșiți din acest compromis. Wow, diavolul, da? Zodia Capricorn, posibil să aveți de-a face sau nu. A fost o situație toxică aici. Sau aveți în continuare de-a face cu o persoană toxică și vreți să vi se facă dreptate, vreți să terminați cu toxicitatea și cu nedreptatea din viața dumneavoastră. Sunteți foarte hotărât să faceți acest lucru, da? Este cineva care a fost egoist aici. Cineva care a manipulat lucrurile în favoarea lui sau a ei, fie la locul de muncă, fie în viața personală, da? Este cineva care, nu știu, poate o persoană cu vicii, o persoană toxică. O persoană care a încercat să vă creeze situații destul de urâte. V-a băgat în compromisuri și în situații... Și această persoană, nu știu de ce, vin să spun că a fost o persoană imatură și destul de manipulatoare și toxică, dar vrea să revină această persoană. Nu este valabil pentru toată lumea, dar să știți că această persoană ar vrea să revină din nou în viața dumneavoastră. Ia să vedem. A, clar, vă opuneți acestei situații sau acestei persoane. 7 de bute, deci vă apărați, nu vreți să mai aveți de-a face. Bineînțeles că aici și justiția, deci dumneavoastră intrați în energia voastră și sub nicio formă nu mai vreți să aveți de-a face cu astfel de situații, cu astfel de oameni sau chiar relații, da? Deci se pare că simțiți nevoia să vă apărați. Știți despre cine este vorba, da? Este o persoană care v-a blocat mult timp, v-a creat o stare de blocaj, de nu v-a lăsat să vedeți, poate mental, da? Deci a fost o persoană care v-a blocat mental. Nu a știut în ce direcție să mergeți unii dintre voi. Da? Și v-ați simțit așa, lăsați deoparte și v-ați uitat cum ceilalți, da, sau cum această persoană pură săbile, da, cum este și aici în imagini și n-aș știu ce să faceți, da, în unele cazuri. Nu este valabil pentru toată lumea acest mesaj. 3 de cupe, da, deci cum am spus, dumneavoastră sărbătoriți un eveniment, o situație, da, poate divorțați, unii dintre voi divorțați, vă separați de acea persoană toxică, de... acele persoane, vă separați, vă îndepărtați de oameni care v-au creat situații urâte, da? Sărbătoriți, deci dumneavoastră sărbătoriți un eveniment, prieteni, vă sunt alături, au un rol foarte important în această perioadă, da? Foarte frumos, deci se pare că vă, cumva, încercați să vă echilibrați, refuzați o ofertă, da? Care vine către dumneavoastră și, da, se pare că e aceeași persoană care... Nu sunteți deschiși la nou. Se pare că nu mai vreți. Vreți cumva să stați acolo, să analizați. Într-adevăr, această nouă ofertă vă poate scoate pe unii dintre voi. Deci nu toată lumea va acționa din prima, da? Unii dintre voi mai stați și analizați trecutul, da? Încă nu vă uitați spre viitor. Mai stați acolo și nu acceptați din prima o ofertă. Fie ea de dragoste, fie la locul de muncă. Acum, na. Regina de bute, da? Deci am vorbit despre asta, e clar că acționați multă pasiune aici, faceți ceea ce vă place, vă încântă, da? Multă energie. Steaua, da? Zodia Vărsător, posibil să aveți de-a face cu această zodie sau nu. Vă doriți să ieșiți la suprafață, să vi se facă dreptate, să se echilibreze o situație, să terminați acest compromis, această relație toxică. Acest, nu știu, loc de muncă care nu vă mai aduce nimic așa, nu vă mai place, da? Posibil ca unii dintre voi să aveți de-a face cu internetul, da? Să lucrați prin intermediul internetului și să vă aducă situație bună, da? Financiar, să aveți un câștig mare sau
să vă luptați pentru a cuceri o persoană care se ajunge destul de greu la ea, în unele cazuri, da? Vă doriți să ajungeți la inima cuiva, dar este cineva care se ajunge destul de greu în unele situații. Aveți o speranță mare aici că lucrurile se vor îndrepta și așa este, da? Se vor îndrepta și se vor clarifica. Este așa un pic de zăpăceală, ca să zic, în energia balanței, da? Parcă cum sunteți voi, da? Nehotărâte. Dar până la urmă veți ști ce aveți de făcut și hotărârea deja este luată, doar că aveți nevoie de un pic de pauză ca să vă redresați din nou, da? Ca să mergeți pe drumul corect. Da, sper să fi rezonat cu mesajul. Vă aștept și la următoarele etalări. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag.